Te-ai săturat să tragi de sfoară ca să pornești motocultorul? Azi îți prezentăm noul Motocultor Rotakt RO110RVE, un motocultor compact de 8 cai putere, dar cel mai important, cu pornire electrică. Totodată îți garantează fiabilitate și eficiență datorită transmisiei directe și ambreiajului în baie de ulei. Cantitatea de ulei din cutia de viteză este de 1,7 litri, iar cantitatea de ulei din motor este de 0,6 litri. Totodată să nu uităm de filtrarea umedă și uleiul din filtrul de aer. Motocultorul este echipat cu două trepte de viteză înainte și una înapoi, fiind foarte versatil atât cu frezele cât și cu alte accesorii, dar cel mai important, cu o remorcă. Opțional, se poate dota cu capotă decorativă cu faruri LED, dar nu în ultimul rând alege confortul și eficiența în grădina ta.